Salut! Numele meu este Vali și bine v-am zis la un episod. Astăzi să facem o poveste creepy. Prima se numește Omul care zâmbea. Odată mergeam pe stradă și mergeam foarte tare. Mergeam foarte încet să ajung acasă. Era un parc lângă casa mea. Mereu mă plimbam pe acolo. Am luat telefonul, am aprins blițul. M-am uitat și la ceas. Când m-am uitat la ceas, mi se părea o frică foarte mare că am văzut pe cineva în pădure care zâmbea cu un chip foarte urât, care mie nu-mi plăcea deloc. Și am continuat să merg. A dispărut acel om. Eu am plecat. Mai aveam un pic spre casă la mine. Dar când eram aproape și vreau să văd casa, nu era acolo. Am mers mai în fața. Imediat am vrut să caut tot orașul să găsesc casa mea. Dar nu știu dacă am găsit-o. Tot am continuat să merg. Era un magazin lângă stradă la mine. Și pe acolo mergeam mereu. O duceam la magazin acolo. Îmi cumpăram o grămadă de alimente. Și în seara l-am văzut pe omul acela care zâmbea lângă magazin, stătea acolo. Nu știu ce am văzut, dar mă speriase foarte tare acel tip. Nu mai puteam de frică. Mă speriase. Nu mai puteam de frică. Mor de frică. Muream de frică acolo. Am mers în față din nou. Tot n-am găsit casa. Și tot l-am văzut pe acel tip. M-am speriat foarte tare. Și pe deasupra, eu mai mergeam și la o benzinărie. Acolo îmi alimentam mașina. Și atunci când am mers, nu era nici acolo la casă. M-am decis să merg la a doua casă, de pe câmp. Când am mers acolo, nu știu ce s-a întâmplat, dar n-am văzut-o nici pe aia acolo. N-am văzut-o. Am plecat foarte repede de acolo. Când am ajuns la bunicul, m-am speriat foarte tare. Nici casa lui nu era acolo. M-am dus și la bunica. Nici casa lui nu era acolo. Și l-am văzut iar pe acel om care zâmbea. Am fugit repede. Nu-l mai era în spatele meu. Și dintr-o dată l-am văzut în fața mea. Avea ochi de sticlă, buze mari, fața cărnoasă și distrusă, fără piele. Când l-am văzut, începeam să-mi intre orice sânge, mi se mișca foarte tare. Venele parcă am crezut că se făcea sângele albastru. Când am trecut de acolo, mi-a stat inima în loc. L-am văzut iar. Am fugit foarte repede. Dar era altul. Nu mai avea față cărnoasă. Și după avea pălărie și îmbrăcat la costum. Dar fața lui nu mai era cărnoasă. Era bine făcută, dar și puțin urâtă pe de altă parte. Am fugit repede. Am văzut casa mea. Am intrat repede în ea. Am intrat în dulap. Nu, am ieșit din dulap. După am ieșit din dulap și am intrat în altă cameră. M-am închis acolo. Nu l-am mai văzut pe geam. Așteptam cu un cuțit acolo. Și până la urmă a deschis ușa. Tot bătea cu pumnii în ușă. A deschis-o. Am sărit pe el. I-am băgat cuțitul în cap. Și a murit. Și acum mi-e frică când vă povestesc această poveste. Și cam cu această poveste creepy.